Rusul Alin prinde și el un pește, ia să vedem despre ce e vorba. Îl ajută ăsta cu un miu. Haide, mergem cu toții aici, Liviu. Eu mă duc în fața balconului aici. Vezi că e acolo. Să vedem și pescarul, ia zâmbit, vă rog. Păinarul, un zâmbet, vă rog frumos. Firul, Liviu, vezi firul, da, uite-l acolo. Haidem. A, bă, mă, rus. N-are, mă, nimic. Hai, rusul. Vedem și lanseta. Dă un pic de aer dacă poți. Atât. Ușor. A prins și băiatul un românesc, 3 kg. Așa, mă, ca să vezi. Acum ridic, așa. Bravo, boss. Nu, îi trage lui Liviu. Aia e jos al lui Liviu. Vezi că e jos aia, mă, Liviu. Sănătate, domnul Alin. E bine? Haideți, vă rog să-l și ridicați de acolo. Să punem și cântarul. Merg să iau cântarul. Bravo, domnul Rusu. Ia, frumos. Foarte frumos, dar haideți să-și cântărim. Da. Bagă-l și îl lași până se stabilizează, că rămâne el singur. Ia să vedem. 2 kg 700 secunde, nu se vede. Și eliberarea, domnul? Sau îl dai la băieți? Hai că îl dai la băieți. Faci un gest umanitar, am înțeles. Boier mare.